Salutare tuturor, eu sunt Flaviu și astăzi o să ne jucăm Minecraft P. Am făcut deja o lume. Da, normal. De ce nu? Unde sunt? Eu eram jos. Ia. Hai să dăm ce-o fi asta. Bine știu ce-i. Am jucat Minecraft 2 ani. Dar ce? Crezi că nu știu? E mushroom. Spaghetti cu salsa. Lumesc. Mushroom-uri. Care mushroom-uri? Nu știu ce înseamnă. Ok, hai să tăiem copac. Doar să dau mai mic. Cam așa. Și hai să lucrăm. Trebuie să stai copaci, trebuie să stai copaci, trebuie să stai copaci. Trebuie să dai copaci. Să ne facem o casă. De ce ne trebuie o casă? Nu ne face nimic în ea. Așa ne trebuie. Asta nu ne trebuie. Unde să mergem? În câmpie. Și dacă nu știu. Hai să mergem. Undeva. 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 Hai să pun până aici. Cred că o să ne pun casa aici. Să-mi fac casa aici. Hai să un crafting table pe ăsta. Crafting table-ul deasupra capului ca să nu mai pot ieși. Da. O să fie plictisitor pentru voi și pentru mine. Normal. Gravel, asta mai trebuia. Am destul pământ. Nu mai trebuie și gravel. Pus gravel-ul. Gravel-ule, te omor! Hai tăiem partea asta și gata. Ne avem afară. Gata. Toporul. Și cu toporul și cu mâna tot așa spate. Dar e lapte? Nu. Hai violat baci. Am violat-o până pe ulei. Da. Hai violat găină. Hai violat găină. Bine, hai că violăm. Te violăm. Te violezi? Iar o leșie am fămurit.
4 minute. Plictisitoare. Asta se va întâmpla în episodul următor.